Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Plague. În acest episod, anterior știți voi că am deblocat toate virusurile, după cum puteți vedea și aici, și le-am terminat, din toate acestea să știți că numai necroavirus mi-a făcut cele mai mari probleme. În rest, n-am avut așa mari probleme, dar necroavirusul chiar a fost unul dintre cele mai grele virusuri, să zicem așa. Bun. Vreau să fac astăzi, cu voi, în premieră, n-am mai jucat niciodată, scenariile oficiale date de la joc. Bun. Hai să vedem. Black Dead. Ok. Passion Zero is effective to prevent the demonstration of... Mamă, ce stai? Humanity must face deadly bacterian that has been hiding different killing over 200 de milioane de oameni. Anyway, the world has changed a lot in years, better and more antibiotics. Ok, aparent este un virus care nu se știe de unde a apărut, dar a omorât circa 200 de milioane de ani acum mult, mult timp, dar în 700 de ani, de la 700 de ani, după aia s-a blocat, știți? Și după aia au trecut 700 de ani și după aia a apărut din nou. Hai să vedem, dragă lume, cum putem face noi față. Orange and red, automatic open for... Oh, vreau chestia asta, nu știu ce face. Vreau și chestia asta, asta clar o vreau. Giving your plague a bonus in arid climates, vreau și chestia asta. Și chestia asta, hai să vedem. Ce putem noi face cu bacteria Black Dead, ok. Deci este primul scenariu. Nu știu ce să-i pun, o să-i pun numele... Asta e pentru musteci. Gearsa. Ok, îi dăm play. Welcome to the Black Dead scenario. Your new strange of the Black Dead has been uncovered. The world has changed a lot and opposite the select star location, select you can see information properly. O să-mi aleg de data aceasta Argentina, deoarece în Argentina nu e nici prea cald, nici prea frig, e perfect cum trebuie să fie, are și... A, dar are numai port, dar aici... Ok. Ok, nu contează. Este fix lângă Brazilia, care are și aeroport și e destul de ok. Hai să vedem cum ne descurcăm. Aparent au câteva chestii de schimbate aici. Dar uite că ea deja e letală, mă, băiete, mă. Deja m-a pus în dificultate pe mine. Ok. Generate to infect human system and boot from and leta. Ok. Vreau... Să știu, mă, și ce spuri, what the fuck? Ok. Ok, vreau să-mi pun la... mă, abilitatea aia face ca... Alea care... Ca punctele astea să se... E singure oarecum, înțelegeți? Sper că înțelegeți. Sunt un bălbăit astăzi. Nu mă băgați în seamă. Pac. What the fuck, ce am făcut? Stai, am făcut ce? What the fuck am făcut eu acolo? După cum vedeți, se iau singure, nu mai trebuie să le luăm noi. Ceea ce nu-i o abilitate chiar atât de bună, acum am dau seama. Poate puteam pune altceva. Doamne, ce bâlbâit sunt astăzi. Ok. Vreau asta, care costă mai puțin și îmi dă mai mult infectivitate. Trebuie să-mi pun ceva la abilități și ce face asta. Trebuie să-mi pun aici ceva și aici ceva. Ok, hai să vedem ce putem să facem. Bun,
punem una aici și mai ai încă un punct, încă un punct să-mi pun și la drag resistance. Haide mă băiete, un punct, mai am nevoie. Infectamuzant, ok. Văd că omoară destul de rapid, ceea ce nu-mi prea convine. A, uite, deja m-au descoperit, perfect. Pac, ia zi noi la transmitere, vreau chestia asta care costă 18 puncte, ceea ce mă cam deranjează, costă cam mult, sincer să fiu. Văd că până acum am rămas numai în Argentina. A, uite că ne-am răspândit și în Bolivia. A, e bine, e bine, e bine, încet, încet o... Trebuie să băgăm asta, dar... Asta ajută în regiunile rurale. Bă, nu știu, hai să luăm, totuși. Să de ce costă atât de mult, nu înțeleg. Ok. Hai să vedem, bă, dar... Mamă, ce fel omoară, omoară într-un hal. Să-ți bași picioarele. Hai să vedem acilișa, am putea pune noi, mai vreau la asta, la Call Resistance 2, mai vreau ceva, mamă și... Care mă s-a mutat, mă, că... Stai că știu că a avut loc o mutație, care a avut? Devolve, yes, n-am nevoie de tine deocamdată. Ok, văd că am ajuns și în Australia. Hai să-mi iau asta. După aia aș mai vrea un drag resistance 2, dar costă cam mult. Mă, frate, ce omoară, frate. What, stai. Omoară prea repede, frate, trebuie să găsesc că... Nu pot să le dau eu devolve la astea, nu pot. Trebuie să găsesc ceva care... inabilitate... Nu, asta tot letalitate, dar eu vreau ceva care să nu fie letal. Dar nu văd să aibă ceva grijani de treabă. Pur și simplu priviți ce repede. Mor mai mult decât se răspândesc. Ceea ce nu e bine. Ce mă fac? Ce mă fac? Ce mă fac? Ce mă fac? Ok, hai că văd că acum și-a luat-o din nou. Transmitere, aș vrea, uite, chestia asta, dar costă 16. Ok. Uite că Argentina avea și aeroport. Nu mai înțeleg, mă, frate. Are și aeroport și port chestia asta, dar nu-l arată. Adică nu-l arată aici, trebuia să-l arate undeva aici. Ok. Hai să iau asta. S-a pus pe watchlist, nicio problemă. Ok, avem ceva puncte. Hai să ne luăm asta, asta, asta. Luăm și asta și să sperăm că o să mai facem puncte. Să sperăm. Ok, e bine totuși că se iau singure chestiile alea și nu mai trebuie să le luăm noi. N-am ajuns în Greenland, în grijania lui. Am uite câte țări mai sunt, Greenland-ul și UK-ul, mă sperie rău. E bine că nu și-au închis încă aeropoartele. Mamă, 3? Ok. Iau și chestia asta. Hai UK-ul, hai UK-ul, că mă omori. Mă omori cu zile. Ok. Nu-mi pasă ce ziceam eu acolo. Astea se iau singure. Nu e bine, nu e bine că... Mamă, dacă... Dar nu că-l postez. Dar nu... Grijania, mă, de Greenland. Nu vreau o devolve, yes. N-aș fac că nu pot să dau devolve și la celelalte chestii. Ok. Argentina a murit. Cum să fac eu să ajung și la astea? Greenland și Iceland. Cum grijania lor să fac să ajung și acolo?
Na, cam la 6. Bă, stați așa că ceva nu-i bine. Ok. Ok. Haide mă, răspundește-te mă mai repede, dar vreau și la ăstea mă, uite că asta și-a închis deja portul și încă n-a ajuns. Ce mă fac eu, ce mă fac eu că iar pierd din cauza nenorocitei ele de Greenland și Iceland. Ho, aparent am ajuns în Greenland, dar a mai rămas Iceland-ul. Bun, e bine că am ajuns în Greenland. Dacă și-a închis aeroportul Iceland-ul, am belit cariciu. Dar văd că nu se mai duce niciun avion în Iceland. Și-a închis și... Grijania, mă, ti să-ți frig. Ce grijanie mă fac eu acum, mă? Aș putea totuși... Oh! Ok! Am infectat și Iceland-ul. Trebuie doar să-l infectăm puțin mai repede. Dar putem să băgăm la simptome acum. Ok. De fapt, nu-i bine că am băgat la simptome, că după aia nu o să se mai infecteze atât de rapid. Sau poate că o să se infecteze. Să sperăm. Oh! O întorsătură de ultimă oră. Aparent am infectat-o chiar dacă n-au ajuns oameni acolo. Oh, nuclear. Explosion in Russia. Ok. Oh, nu. Mamă, ce era să fac acum. Vreau asta, că e puțin letal. Oh, aș vrea și chestia asta, costă 7 puncte. Cred că putem să facem 7 puncte. Ok, haide că se infectează. Hai că se infectează. Ok. Aparent ăsta s-a oprit. Perfect, trebuie doar să așteptăm. Done. Ok. De fapt, haideți mai repede, bă. Muriți, bă, mai repede, că nu e bine. Uite, vreau asta. Nu vreau asta, vreau asta, că asta îmi dă puțin și la... Ce era să închid jocul? Bun, mor destul de greu acum. De ce murisem așa greu? Ok, 7, mai trebuie încă 2 puncte. 2 puncte. Iceland, Russia, Baltic States, sunteți moarte. Au murit deja câteva țări. Ok, e bine. Canada. Ok, mai am nevoie. Trebuia să-mi bag abilitatea aia ca din chestiile astea albastre să-mi dea câte un punct, 2, 3, 5, 10. Glumesc. Ok, 80 de milioane de oameni rămași. Ceea ce e foarte bine. 70. Unde ați mai rămas? În Iceland. Ați mai rămas 10.000. În Rusia ați mai rămas vreo 10.000. Oh, 10 milioane, pardon. E bine, uitați cum se înmulțesc țările care au ajuns la capăt. Aoleu, ce întorsătură, eram sigur că o să șterg episodul. O, uite că la nivelul virusului a avut loc o mutație, ceea ce e bine. Ok, 7, hai să băgăm și chestia asta. Și cu asta e GG easy. Nu e așa? Ok. Hai să vedem. Uite că am început să moară mai greu acum pe final. Dar totuși e destul de ok. Să terminați. Care ați mai rămas? Greenland, Noua Guinee. A, da, Iceland a murit. Gata? A, perfect. Oh, s-a dus și Greenland-ul. Ia stai să vedem câte au mai rămas. Rusia, cât a mai rămas în Rusia? A, 1.000.000, nicio problemă. Nicio problemă. Eradicate humans. Sunt curios acum o să ne deblocheze și celelalte scenarii. Că, na, vă dați seama.
Ok, hai 40.000 de oameni, 30, 25. Hai că e bine. Hai că e bine. Eu aveam senzația că bă, să mă duc repede să iau punct, știi, dar nu mai are niciun rost că deja se terminați. Aole, ce întorsătură de ultimă oră. Ok, oficial scenariu play. Oh, și acum ne-a deblocat și celelalte. Oh, uitați câte ne-au deblocat, mamă. Mamă, ce șmeche. Ok, lume, deci eu am fost la name.